condițiile când... Ascultați-mă. Ascultați-mă. N-am făcut, să vă spun de ce. Ca să dai la DNA trebuie să fie un prejudiciu de 1.000.000 de euro. Și-o votat USL-ul. Nu se poate. Ascultați-mă. Ascultați-mă. Eu m-am sfătuit cu judecătorul, cu avocatul, ascultă-mă, dragă doamnă. Eu știu ce povestesc. Nu se mai dă la DNA numai dacă fură 1.000.000 de euro. Restul de parchet. Că și nouă era mult mai ușor să meargă la DNA decât la parchet. Pentru că acolo era treaba mult mai repede decât aici. Deci vreau să vă... Relule! Bă, relule! Hai mă să zic, ascultați, dacă nu mai are eu să mai dă. Deci, de ani de zile intrăm an datori cu 3-4 miliarde. Noi, Comuna Cucertea. Ca să vă spun de ce. Bugetul pentru Comuna Cucertea este undeva în jur de 15 miliarde și ceva. În anul ăsta. Din calo venituri cu cheltuieli cu totul. Ăsta e bugetul. În 2008 au fost 1.000.000 și ceva de euro. 42-43 de miliarde. Și nu s-a făcut nimic. Ba din contră, astea ce le plătim noi, îți stă datorii. Asta e motivul pentru care părerea mea și a mea personală i-am spus că nu mai sunt de acord să mai plătesc bani lui. Pentru că nu mă mai reprezintă. Eu fac datoria față de el ca cetățean, dar el față de mine nu-și face datoria. Pentru că nu-i corect. Eu să-mi fac datoria, el să nu-și facă datoria. Vreau să vă mai spun că merge la intimidare. Poate dumneavoastră unii știți, unii nu știți. Și ne-asum toate răspunderile, v-am spus. Spune că acțiunile noastre, întâlnirile noastre ce le-am avut până acum, îi oprește buna desfășurare a primăriei. Eu vreau să vă spun un singur lucru și i-am spus în față. Indiferent cine ar fi fost primar în această comună, din 2008 încoace, făcea mai mult decât el. Indiferent cine. Și atâta cât îl conturbă, că nu conturbă noi, că el nu să fie organizat, frate. Uitați aici și altele. N-avem cu ce să ne mândrim această comună cu nimic. Primăria cum arată acolo? Să o luăm de la zootehnie. Zootehnia ne-a făcut pe apa sâmbătii privatizată numai de el. După aia fi la dispensar. Evraiște. Vii la școală evraiște. Sunt la fostul CDCAP evraiște. Vii la primărie evraiște. Acum s-au făcut și evraiște și aici. Te duci în șăuria evraiște, te duci la casa lui Popiț evraiște, șipu evraiște, căminul evraiște, școala evraiște. Te duci în bord, așa e. Oameni buni. Noi suntem de jină că l-am votat pe acest om și i-am dat prea mult. Pentru că s-a făcut din primar o meserie. Și-a făcut din primar o meserie. Și pe votul lor. Ba din contră spune că dacă nu l-am dat până la 31 atunci când am fost, nu-l mai dă. Eu vreau să vă spun că nici eu n-am crezut că durează așa de mult. Pașii ăștia care trebuie făcut. Dar eu am răbdare. Eu am răbdare încă un an, 2, 3. Dacă nu-l dăm acum cu referendumul, oricum îl dăm cu DNA, cu parchetul. Oricum șansă nu mai am. Și trebuie... Și șorul era, frate. Eu am dus pe șorul. Șorul vinea pe picior. Și era mai bun decât ăsta. Și i-a tot în față. Ăla vine, ăla nu-i trebuie mașină sub scară, ăla nu-i trebuie 40 de milioane, ăla cu 5 milioane vine peste deal cu merea vodă la șauria, la primărie. Și vine, semna da ordine de plată și cu 5 milioane era suficient. Deci... Să ai atâția bani în subordinea ta de atâția ani de zile și să nu poți să faci nimic. Care, numai puțin, am vrea să vă întrebăm, care dintre dumneavoastră ați fost să vă plătiți? Pentru nu știu. Ați mai fost să plătiți la primărie și nu v-au luat banii pentru nu plătiți... Am înțeles. Deci nu scrie mai. Știi ce vreau să vă mai spun? Încercăm să facem o petiție. Nu mă pic. Încercăm să... Vă rog să-mi ascultați. Încercăm să facem o petiție care constă.
să-l dăm în scris, care n-are că să-ți meargă să meargă la tezorerie, să-i o dăm în scris, ca și contestație. Să-i dăm, de ce nu ne casează impozitul pe 2014? O să o multiplicăm și începând de mâine de la Aniaz, le găsiți la magazin la Tâmpla și la magazin la Rele. Puteți să mergeți, vă luați de acolo, le completați. Le completați, atâta trebuie. Când mergeți să plătiți, mergeți ca la primărie. Și îi spui, domnule, dacă nu vrei să-mi încasezi, înregistrează în doamna secretară asta și dăm răspunsul. Dăm răspuns că de ce nu mă încasezi. Asta e foarte bună idee. Da. Nu, domnul Vasile, am venit să-ți plătesc impozitul pe anul ăsta. Nu ieri nu. Te duci cu urtia la secretară și spui, doamna secretară, te rog să înregistrezi și dă-i o înregistrare. Să vă dea răspuns, de ce nu? Dar râs, când ai scris, nu pe așa e în cameră. Tot zis că nu pot așa ceva. Știu aspectul, o mai mers și alții și nu au pentru că nu-i legal ceea ce fac. Ei ne forțează. E legal că după 31 martie pierzi tătă reducere. Nici, da, nici... Păi ați furați ca lumea. Deci, vreau să spun că nici încadrarea sau încărcarea în buget cu banii ăia nu a fost legală. Și de următoarea ședință de Consiliu o să îi spunem. Și vreau să spun că asta o să o scriu în fața judecătorului, procurorului pentru asta. Pentru că nu e legal. El s-a încărcat în gestiune cu bani fără aprobarea Consiliului Local. Opa! Deci numai nucleul principal. Deci sunt multe. Sunt multe. Și referitor la ce spune colegul Vasile despre Marin Logra. Eu am discutat cu Marin Logra de mult. Primarul de Logra, despre el e vorba. El s-a dus, fraților, repede la Curtea de Conturi să rezolve problema. Printre oameni. Dar el s-a dus la Curtea de Conturi să facă contestație. Printr-1 miliard 290 și ceva, care i-a luat cuvintele. Că dacă el, Marin, o spus prima Logra, o zis Cica, zice, dacă ai luat bani ca ăsta, zice, cum să iau bani? Că nu era drept. Ăla s-a dus și-a apărut interesul oamenilor, primarul, Logra. Anos s-a dus să-și apere numai partea lui. Pe dumneavoastră, pe noi ne-o lăsat. Ne-o lăsat. Apoi așa, Eu să scap. Păi vreau să scap. Că dacă era și vrea să apere, trebuia să meargă să facă contestație și pentru dumneavoastră. Să se lupte. Nu să le ascundă nouă Consiliul Local 2 luni de zile decizia Curții de Conturi. Marin, dacă a fost bărbat prima Logra, după ce o vin cu Consiliul și ăsta îs, ce face? E o informare. La noi a început să se ascundă de noi de consiliere. Deci, cererea care sună cam așa, cererea care o să versez la magazin. Ascultați-mi. Deci cererea pe care vreți să, dacă vreți să mergeți să plătiți și nu vă încasează, sună cam așa. Către primărie cu Cerdea, subsemnatul care ne scrie numele pe numele. Așa, domiciliat, așa, cu toate datele. Prin prezenta, vă rog să-mi încasați impozitul datorat pentru anul 2014 în urma deciziei de impunere. Ca să primim fiecare acasă câte o decizie de impunere. Și aici este un număr. În caz contrar, că nu vrea să vă încaseze banii, vă rog să-mi dați un răspuns în scris, motivul pentru care nu pot să-mi achit obligațiile pentru anul 2014. La secretară. Ba da. Au contestații și le-au făcut. Unde au mers contestații? O registrează și vă dau numai de primărie și vă dau răspuns. Ele nu vin nicăieri, numai aici. Aici. Păi cum, bă, omule? Dacă ți-au dus odată nu, apoi ai făcut contestație și au mai scris odată nu. Acum au găsit vinovat. O zis că eroarea se datorează hotărârii Consiliului Local din 2003. Adevărul că... Contestațiile trebuie să meargă acolo. Cine le-au pus să plătim? O mega ei, înscris. Păi ei trebuiau, aici de fapt, aici e treaba. Ei trebuiau să conteste mai departe Curtea de Conturi. Ori ei nu au făcut treaba asta. Noi n-am făcut contestații cu gura. Păi am făcut și scris, nu cu gura. Trebuie și cu scris. Păi am făcut și scris. nicăieri, mă, tu nu înțelegi. Au rămas pe la ei. Mai oameni buni. El e primar, el e în bancă fiecare să merge în primărie. Noi suntem niște consilieri care nu au pe lună